Salut! Astăzi vreau să vorbim despre circuite dublate. Foarte multă lume face asta pentru a obține o putere mai mare. După cum vedeți în această schemă, soluția aceasta este aleasă din mai multe motive. Conductor mai flexibil, cei de 2,5 sunt în mod sigur mai flexibil decât cei de 6 mm pătrați. Conductor de 2,5 rămas de la altă lucrare și ne gândim să nu-l aruncăm și să cumpărăm conductor de 6 mm pătrați, sau chiar modernizarea unui circuit existent. Sigur că în funcție de protecția pe care o alegem pentru această improvizație putem să avem probleme. Dacă alegem să protejăm acest circuit echivalent cu un B32, să zicem, putem să avem probleme. După cum știți, un B32 declanșează pe termic undeva la 46 de amperi în mai puțin de o oră. Deci ne poate lăsa să ajungem la 46 de amperi pentru mai puțin de o oră. La prima vedere ar putea să fie ok dacă curentul s-ar împărți corect pe conductori, dar în cazul în care unul din conductori ar fi distrus, dacă să zicem s-ar da o gaură într-un perete și am distruge un conductor de 2,5, atunci ar fi B32 practic ar proteja un circuit de 2,5 în loc să protejeze acest echivalent de 5 mm pătrați, ceea ce ar fi destul de periculos dacă este să ne gândim că am putea avea 46,4 amperi pe conductor de 2,5. Ideea este că oricum această soluție nu este recomandată, dar dacă tot facem o improvizație, măcar să o facem mai cu cap. Ideal ar fi să protejăm acest circuit echivalent de 5 mm pătrați cu 2 B16, cu 2 NCB-uri, pentru că în cazul în care unul din conductorii ar fi distrus sau nu ar mai face bine contact undeva în tablou sau la consumator, în acel moment circuitul rămas ar fi protejat de un B16, adică un B16 pe 2,5, nu s-ar putea întâmpla absolut nimic rău. Și dacă ar declanșa unul din MCB-uri, să zicem, tot nu s-ar putea întâmpla nimic, pentru că circuitul rămas ar fi protejat corect. După cum știți, un B16 poate să nu declanșeze pe termic la 23 de amperi pentru mai puțin de o oră, ceea ce este ok. Un 2,5 poate să țină pentru o perioadă relativ scurtă 23 de amperi. Deci ideea este că dacă ați făcut deja o astfel de improvizație, ar fi bine să protejați fiecare din cele două circuite puse în paralel separat cu un B16 sau un C16, în niciun caz nu cu un B32, pentru că asta este greșeala cea mai mare. Curentul în mod sigur nu se va distribui în mod egal pe cele două circuite echivalente, dar asta nu ar trebui să fie o problemă foarte mare, pentru că într-un fel sau altul se distribuie aproximativ egal. Cel mai important este să asigurăm protecția care trebuie, pentru că în schema pe care o vedeți în imagine în acest moment, în cazul în care s-ar întâmpla să se piardă unul din conductori, protecția pe conductorii rămași ar fi adecvată în comparație cu această schemă, în cazul în care s-ar pierde din diferite motive un conductor, în mod sigur am avea 46 de amperi pe termic pentru mai puțin de o oră, ceea ce ar fi extrem de grav. Chiar și un 32 de amperi pe 2,5 mă gândesc că nu ar fi chiar ok, mai ales dacă avem conductori în țeavă sau îngropați. Cam atât în acest video, vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem într-un video următor.